Au trecut 23 de ani de când Mihai Mitoșeru și-a pierdut viitoarea soție într-un tragic accident rutier. Incidentul s-a petrecut pe 2 iulie 2000, când matizul în care se aflau cei doi s-a rostogolit de 6 ori la ieșirea dintr-o localitate din județul Călăraș. Din păcate, iubita de la acea vreme a prezentatorului TV, Cristina Ducă, a murit. Mihai Mitoșeru și-a revenit complet în urma accidentului. Recent, prezentatorul TV a rememorat clipele tragice prin care a trecut la vremea respectivă. Mitoșeru a făcut dezvăluiri cutremurătoare despre moartea logodnicei sale, Cristina Ducă. Deși au trecut 22 de ani, prezentatorul TV este și acum chinuit de amintirile dureroase. Inițial, Mitoșeru a declarat că nu el a condus mașina, însă în 2002, când s-a finalizat ancheta, procurorii au concluzionat că el se afla la volanul matizului. M-am supărat pe Dumnezeu, pentru că nu înțelegeam de ce s-a întâmplat acea nenorocire. De ce nouă, care eram niște copii care trăiseră 10 ani împreună? Eram frumoși, tineri, plini de viață. M-am întrebat de ce nu m-a luat și pe mine, fiind în aceeași mașină. Aveam la acel moment atât de multe întrebări pentru el. M-am supărat pe el. Simțeam că nu mai am de ce să trăiesc. Am slăbit 20 de kilograme atunci. A fost greu. Acum mi-am dat seama ce au făcut prietenii mei pentru mine atunci. Mă scotea în oraș Mircea Badea cu forța. Teo Trandafir mă suna să mă întrebe ce am nevoie. Sunt momente când te superi pe Dumnezeu, pentru că noi, oamenii, nu înțelegem, suntem egoiști. Ar trebui să-i mulțumim, de fapt, și pentru faptul că ne trezim dimineața și suntem sănătoși. Viața mea a fost într-adevăr ca o roată, când bine, când rău. A povestit prezentatorul TV potrivit Viva. Din păcate, tatăl Cristinei nu l-a putut ierta pe Mihai Mitoșeru nici până în ziua de astăzi, că i-a ascuns adevărul despre decesul fiicei sale. Nu l-aș fi învinovățit pe Mihai dacă nu exista lașitatea lui și a mamei sale, care i-a făcut să-mi învinovățească copilul. Nu pot să iert că imediat după accident nu m-au sunat să-mi spună. Au vorbit între ei prin telefon 50 de minute. Aveam puterea să trec peste durerea de tată care își pierde copilul. Accidente de astea au loc. Dar el și mama lui m-au mințit. Mihai nici măcar nu și-a cerut iertare. În schimb, m-au bălăcărit prin ziare. Spunea Ștefan Ducă.